A început proiectul la cultură civică și azi am hotărât să vă punem o întrebare. Ce ați face dacă ați fi președintele României? Da, este o întrebare foarte grea. Da. Nu știu. Să fii președintele României, cred că este o responsabilitate foarte mare și ca să ajungi acolo trebuie într-adevăr să ai niște idei mărețe. Cred că în primul rând, nu știu, aș schimba sistemul de învățământ. În ce sens l-ați schimba? Aș vrea cumva, să zicem, să existe posibilitatea ca elevii să aleagă exact ceea ce vor să învețe și ceea ce le place, pe ce domeniu vor să meargă ei în viitor. Ați modernizat școlile? Bine, asta da, clar. Aș vrea ar fi o idee, pentru că sunt multe școli care din păcate, încă funcționează ca pe timpul lui bunicul. Ați încercat să investiți în turism? Dar tu chiar mă filmezi? În turism? Cu siguranță, da, aș face și asta, pentru că România are niște obiective turistice foarte frumoase, chiar unice, și din păcate nu sunt exploatate așa cum trebuie. Ce ați mai schimbat dacă ați fi președinte? Trebuie să mă gândesc, este o întrebare foarte grea, dar în primul rând cred că aș schimba lucrurile astea, în principiu. Da, și cred că aș încerca să încurajez, nu știu, lumea să evolueze, nu știu, să nu mai rămână la stadiul ăla de, nu știu, gândire primitiv, zic eu. Mulțumim foarte mult pentru timpul acordat. Bun venit cu al doilea reportaj pentru proiect și am dorit să vă adresăm întrebarea ce aș face dacă ați fi președintele României. Bine v-am găsit, dacă aș fi președintele României, aș face ceva să sprijin mai mult școala, să avem mai multe fonduri, să investim în școli, să avem mai multe calculatoare, să avem internet în fiecare sală de clasă, să putem organiza multe excursii. Practic ați modernizat școlile. Da, o școală cât mai modernă și cât mai interactivă și aș contribui la o imagine pozitivă a școlii și a profesorilor care sunt denigrați în presă. Ați investit în turism și... În turism, cu siguranță, avem o țară foarte, foarte frumoasă care merită vizitată și aș investi și în infrastructură. Aș face drumuri, autostrăzi pentru a putea vizita. Ați face vizite în țară neanunțate? Aș face pentru a vedea situația din teritoriu. Dacă vizitele ar fi anunțate, ați face doar pe traseul respectiv sau v-ați plimba prin tot orașul? M-aș face la traseu, aș merge peste tot, cât mai mult posibil, pentru a vedea realitatea din teritoriu. Altceva? Ne mai puteți spune ce ați face dacă ați fi președinte? Altceva... mi-ar plăcea să investim mai mult în cultură, să încurajăm tinerii talentați, sportivii, să promovăm țara la nivel mondial. Mulțumim pentru timpul acordat. Mulțumesc și eu. Ne aflăm la al treilea reportaj la proiectul de la cultură civică și acum o să luăm un reportaj unui coleg. Deci întrebarea este ce ai face dacă ai fi președintele României? Grea întrebare. Ce aș face dacă aș fi președinte? În primul rând, probabil aș moderniza școlile, mă scuzați. Ok, emoții. După, nu știu ce să fac. În ce investi practic? În educație. Și după educație nu ai mai investi în nimic? În învățământ. Ai spus asta, ok. De exemplu, nu ai investi în turism, în sănătate, să doctorii să aibă salarii mai mari, să aduci un traiu cât de cât bun țării pentru ca oamenii să nu mai plece din țară, în străinătate și să faci un proiect ca să se mărească natalitatea țării? Probabil că da. Acum să ajung președinte, asta. Ok, mulțumim pentru timpul acordat și o zi bună!
Bun venit la al patrulea interviu pentru proiectul de cultură civică și azi vom lua un nou interviu. Deci întrebarea este simplă. Ce ai face dacă ai fi președintele României? Eu, dacă aș fi președintele României, aș scoate învățământul. De ce? Pentru că știu că asta își doresc și din cei mai mulți copii, asta își doresc. Să nu mai meargă la școală. Dar știi cum este acel proverb, dacă nu ai carte, nu ai parte, deci nu mi se pare o idee bună. Na, este adevărat și ce spui tu, Ioane, dar în schimb putem. Deci până acum ce am învățat ne poate ajuta pentru ceva. Mulțumesc. Altceva ce mai schimba? Da, Ce? aș face drumuri. Ok. Mulțumesc pentru timpul acordat și la revedere. Bun venit cred că la al 5-lea reportaj pentru proiectul de la cultură civică. Deci întrebarea este foarte simplă. Ce ai face dacă ai fi președintele României? Aș ajuta oamenii nevoiași, În ce sens i-ai ajuta? cu bani și casă. Păi te duce tu la fiecare ia de aici 1000 de lei sau le-ai face case? Le-aș face casă. Le-ai da bani suplimentari, un ajutor? Le-aș da suplimentare. Ok. Altceva? Ce ai face? I-aș ajuta cu alimente. Ok, am înțeles că vrei să ajuți săraci, dar altceva ce ai face în țara mea, în afară să-i ajuți pe cei săraci? Aș opri pădurile să nu mai fie tăiate. Ok, ceva de adăugat sau ce ai mai schimba în România? Sau cred că sunt foarte multe idei și nu pot să le enumere acum pe toate? Da. Ok, mulțumesc pentru timpul acordat și la revedere. Venit la al 6-lea reportaj de la cultură civică și acum vom face un nou reportaj. Deci întrebarea este foarte simplă. Ce ai face dacă ai fi președintele României? Aș oferi un viitor mai bun țării. În ce sens? M-aș ocupa mai mult de țara mea, aș ajuta oamenii săraci, În ce sens i-ai ajuta? cu alimente, mâncare, bani. Ok, altceva ce mai face? Sunt foarte multe lucruri, cred și nu pot să le enumere. Presupun. Altceva? Ce? Ok, mulțumesc pentru timpul acordat. La revedere. Venit la al 7-lea reportaj pentru cultură civică. Vom lua un nou reportaj astăzi, deci întrebarea este foarte simplă. Ce ai face dacă ai fi președintele României? Aș mări alocațiile. Ok, altceva? Așa. De ce vreau să spun? Aș băga o lege antipoluare. Ok. Așa. Adică ai reduce numărul de mașini, de... Nu, aș găsi o soluție de așa fel să nu se mai polueze așa mult, adică ceva în legătură cu combustibilul. Ai scumpi practic combustibilul, să spui. Într-un sens, pentru că dacă cumperi combustibilul, nu vor mai fi atât de multe mașini. S-au mărit taxele pentru mașini mult mai mari. Da, pentru cele care poluează mai mult. Ok, altceva ce mai face? Aș încerca să modelez noua generație de copii, să fie mult mai civilizată, să se bazeze mai mult pe învățământ, așa, și probabil i-aș încuraja la un viitor mai bun. Ok, ai încercat să aduci populația română din celelalte țări, să aduci înapoi? Da, aș face tot felul de proiecte prin care să-i pot ajuta să-și câștige pâinea și în țară. Altceva ce mai face? Sau... Aș realiza multe proiecte. Mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și la revedere. Am venit la al 8-lea reportaj, dacă nu mă înșel, și vom lua un nou interviu. Deci întrebarea este foarte simplă. Ce ai face dacă ai fi președintele României? În primul rând, alocațiile le-aș mări, aș stabiliza toate școlile, În ce sens l-ai stabiliza? adică să aibă toate condiții, cum ar fi termopane, centrală, canalizare. Ai investit în învățământ practic, ai modernizat școlile. Da.
Ai investi în turism? Da, oarecum să aibă străini ce vizita în România. Locuri, sunt foarte multe de vizitate în țara noastră, dar nu sunt drumuri. Străzi, autostrăzi. Ok, văd că nu prea ai foarte multe idei. Mulțumesc pentru timpul acordat și la revedere. Venit la al 9-lea reportaj pentru proiectul La Cultură Civică și vom pune din nou această întrebare foarte simplă. Ce ai face dacă ai fi președintele României? Păi, în principal, aș încerca să schimb majoritatea lucrurilor din țară. În primul rând, hoția, pentru că majoritatea oamenilor din Parlament nu mai știu ce să facă, doar ca să-și tragă lor mai mulți bani decât să investească în țară. Și, în primul rând, aș încerca să ofer noilor generații o viață cât de cât decentă. În principal, aș moderniza școlile, grădinițile, aș face orice fel de săli de care au orice copil nevoie și aș avea mai multe idei, dar este foarte puțin timp ca să spun astea. Da, un mandat de 4 ani Da. nu prea este atât de mult. Da, dar dacă vei fi un președinte foarte bun în timp, acei 4 ani, poate cetățenii te vor vota din nou pentru al doilea mandat de 4 ani. Da, dar nimeni nu știe ce are acel cetățean în minte și aș încerca după primul meu sau cele 2 mandate, dacă chiar mă va vota din nou, aș încerca să lăs un om la fel de bun ca și mine, ca să meargă România la fel cum mergea și pe timpul meu. Ok. Altceva ce ai mai face sau... Idei sunt foarte multe, dar pe moment m-ați luat pe nepregătite. Nu știu foarte multe acum, dar idei sunt și se vor găsi mereu. Ok, mulțumesc foarte mult și trebuie să recunosc că este printre primele cele mai bune reportaje care le-am avut, foarte bune idei. Mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat. La al 10-lea reportaj pentru proiectul La Cultură Civică și acesta va fi ultimul reportaj. Deci, tu ești ultima persoană să zicem, ascultată. Deci, întrebarea este foarte simplă. Ce ai face dacă ai fi președintele României? M-aș baza în primul rând pe școli și pe spitale pentru a le putea moderniza, pentru că, după cum vedem, cei mai mulți români merg în alte state să se opereze de ceva mai grav, nu? Așa că aș moderniza spitalele. La școli este și o problemă. Aș băga, de exemplu, aș introduce câte o cantină în fiecare comună, ca să poată să mănânce nu știu, o porție de mâncare caldă. O masă caldă. O masă caldă. Depinde. Idei cum ar fi... Sunt multe așa, să le iei pe toate. De exemplu, aș face în fiecare comună câte o fermă, pentru ca laptele să se furnizeze direct din fermă. Okay. Să nu fie îmbutelea sau de unde luăm noi, din Ucraina sau din unde mai fi. Este un simplu exemplu. Ok, ai investit în turism? Da, aș investi pentru că... Pentru că părerea mea că este nevoie să investim în turism. Așa cum am fi și noi o atracție europeană. Da, pentru că România are foarte multe locuri frumoase de vizitate, dar nu sunt străzi. Da, și bine, le-aș construi și pe acestea ca să fie mai bine. Ok, mulțumesc foarte mult pentru interviul acordat și acesta a fost un reportaj foarte bun. Și cu acest reportaj încheiem și noi miraculosul nostru proiect La Cultură Civică.